că merge. Bă, varză! Vezi că ți ies afară. Hai să am bat picioarele și aici, mă. Sau ce e, mă? Nu pot să ridic, mă, știi că nu se ducă ăsta, mă. Hai să am bat picioarele. Uai! Ha, varză! Ia uite aici. Na, ăla are, o avut mai mult ca aici. Uite aici. Noroc cu Cristina, că altfel... Da, noroc cu Cristina, uite ce e aici. Păi ea mari, springi de mine? Da, da, corect, corect. Păi ce, nu-i așa? Da. Uite costele ce e aici, costele. Are la costel să vadă ce e aici. Uite ce e aici, costele. Costel nu-i pescarul. Ăla e părât, bagă peștele în coș și îl scapă. Dai, Doamne,